Aproape 1000 de taxatori riscă să-și piardă locurile de muncă chiar din 2021. Iar asta pentru că municipalitatea vrea să introducă taxarea electronică în transportul public din capitală. Pentru început, proiectul pilot va fi pus în practică timp de 6 luni pe 2 rute municipale. Deocamdată, municipalitatea nu a găsit însă alternative pentru taxatorii care vor rămâne pe drumuri. Ala Orlov este taxatoare de troleibus de 6 ani. Femeia spune că este foarte greu să se trezească zilnic la ora 3, să stea toată ziua în picioare și să asculte nemulțumirile pasagerilor. Nu are însă altă soluție pentru că din asta se hrănește, iar până la pensie mai are puțin. Vestea că taxatorii vor fi înlocuiți cu aparate electronice a întristat-o. Mai bine să lase totul așa cum este, să putem munci și să avem cu ce ne întreține. Avem și noi familii care au nevoie ca noi să muncim mai departe. Nemulțumiți sunt și alți colegi de-ai săi. Unii spun însă că se vor resemna. Tot parcă împotrivă. Veniți să facem o adunare în parc, la noi, să vedem. O să rămân fără loc. Chiar nu ne frică. O să dorm mai mult. Adică nu o să fiu nevoită să mă scol la 3 noaptea. Trebuie să încerce să vadă care-i... Dacă s-ați primească... Municipalitatea este în toiul pregătirilor pentru introducerea sistemului de taxare electronică. Experimentul va începe din 1 ianuarie, pe 2 curse, una de troleibus, iar alta de autobuz, și va dura 6 luni. Taxatorul va deține un terminal mobil care și totodată va putea elibera și bilet în formă clasică. Totodată vor fi amplasate și la intrări terminale instalate, care fixe, care vor putea procesa plata cu cardul. Pentru a călători cu transportul public, oamenii vor trebui să-și cumpere de la chioșcurile în care în prezent se vând abonamente lunare un tichet universal din plastic, pe care pasagerii vor pune o sumă anumită de bani. La atingerea biletului electronic de terminal de pe tichet se vor extrage 2 lei, echivalentul unei călătorii cu troleibus și 3 lei în cazul unei călătorii cu autobusul. De asemenea, se va putea achita și cu cardul bancar. Dacă va avea succes, sistemul va fi implementat în toate unitățile de transport public. Este absolut necesar de implementat acest proiect. Ce ține de taxatori, noi vom identifica soluții cu siguranță. Potrivit autorităților, de proiectul pilot se vor ocupa 2 companii specializate, care vor suporta toate cheltuielile, ne asigură funcționarii locali. Costul total al proiectului nu a fost însă evaluat. În prezent, în transportul public activează 910 taxatori.